Înainte de toate, haideți să discutăm un pic despre natura limbajului JavaScript. JavaScript este un limbaj interpretat. Asta înseamnă că nu trebuie să trec printr-un pas de compilare, pur și simplu trec printr-un interpretor codul meu de JavaScript și se va rula în sine. Interpretorul de JavaScript se numește Node pe server, iar în browser este inclus în browser, îl vom vedea și pe acela imediat. Dar interpretorul de Node se poate rula rulând efectiv Node. Dacă rulez Node, mă va duce în interiorul interpretorului în care pot să scriu efectiv cod de JavaScript. Nu vrem să scriem niște cod foarte complex, astfel încât haideți să scriem 1 plus 1 și o să-mi interpretez asta la 2, pentru că 1 și 1 sunt numere și se pot aduna, plus are semnificația de operator de adunare și atunci îmi dă 2. Nu vom continua aici, vom ieși din interpretor, putem să facem asta apăsând Ctrl-D. În principiu, nu vom vrea să scriem codul în interpretor în sine, cât îl vom scrie într-un fișier extern. Și ca să vedem asta, vom merge în SRC și vom face un fișier foarte simplu care se va numi hello.js. În hello.js vrem să scriem hello world într-o aplicație de consolă, deci o să zicem console log hello world. Ok, a avut niște probleme, dar am folosit versiunea noastră, probabil că a ținut minte fișierul anterior. Ce observăm aici? Observăm că avem un console care vine de undeva. Console este un obiect global. Asta pentru că în interpretorul de Node, ca și în orice interpretor de JavaScript, există o serie de obiecte globale. În cazul ăsta, console o să îmi permită mie să scriu diverse lucruri la consolă, fie sub forma asta pe care am scris-o aici cu log, dar voi putea să scriu și avertizmente cu warn și respectiv erori cu error. Rămânem însă la console log. Deci console este un obiect, are o metodă care se numește log și care primește ca parametru, în forma cea mai simplă, un șir de caractere. Șirul meu de caractere este între ghilimele, dar poate să fie la fel de ușor între apostrofuri. Sunt interschimbabile în JavaScript. Am aici un prettify care mi-l salvează însă cu ghilimele. Dacă vreau să modific genul ăsta de setare, pot să mă duc la Preferences, Prettier Settings și să îmi aleg cum aș vrea să funcționeze. Și aici vom zice Use Single Quotes. Și acum dacă îl salvez, va fi cu single quotes. Cum spuneam, formele sunt echivalente și îmi permit mie să folosesc, de exemplu, un apostrof în interiorul unui string, fără să fie nevoie să fac escape. Bun, avem un fișier, hello.js, și acum vom vrea să-l rulăm. Primul lucru pe care vrem să-l facem este să fim în interiorul directorului SRC. Pot să schimb directorul cu cd, deci dacă aș vrea să mă duc în directorul părinte cd++, dacă vreau să mă duc din nou în SRC, cd SRC. Dacă vreau să văd ce fișiere am aici, pot să zic list și o să văd că am acel hello.js. Și atunci ce voi vrea să fac este să-l rulez și voi zice node și numele fișierului și voi vedea că îmi scrie hello world.